În cadrul terapiilor pe care noi le realizăm la Centrul Ananda, se înscriu și, de exemplu, terapia cu culori, cromoterapia. La fel ca și terapia cu sunetele, ea a fost îndelung studiată. S-a văzut că, de fapt, fiecare culoare reprezintă o lungime de undă, o anumită frecvență pe care o putem folosi în scop terapeutic. Cu alte cuvinte, dacă direcționăm un fascicul de lumină colorată, o anumită nuanță a culorii respective, către zona din organism cu problemă de sănătate, noi de fapt direcționăm prin intermediul acelui fascicul de lumină colorată, noi direcționăm acea energie specifică frecvenței respective a lungimii de undă a culorii respective și astfel, de fapt, ceea ce facem noi prin acest flux de lumină colorată este să aducem energie vindecătoare de un anumit tip, de o anumită frecvență, asupra acelei porțiuni a corpului nostru care suferă de o problemă de sănătate. Și astfel folosim în Centrul Ananda cu un real succes așa numita cromoterapie, la care evident că adăugăm și alte elemente, cum e de exemplu în cadrul acestor ședințe de yoga terapeutică în care realizăm posturi, asane cum se numesc, realizăm exercițiile de respirație, pranayama, realizăm exercițiile cu vocale, aducem un element net superior și superior atât prin frecvența de vibrație cât și prin efectul complex pe care îl produce în ființa noastră, efectul complex vindecător și anume acele meditații, ca să le numesc așa, cu alte cuvinte, folosind uneori un fond muzical adecvat, ales, urmărim să inducem prin acest procedeu de meditație, urmărim să inducem în ființa noastră un fel de aliniere, de armonizare a structurii fizice cu structura emoțională și cu structura mentală și chiar cu mult mai mult, să urmărim prin acest procedeu de meditație, de fapt să ne cuplăm întreaga ființă, după ce a fost armonizată, să ne cuplăm de fapt cu sursa a tot ceea ce există, cu sursa a ceea ce rezonează ființa noastră în acel moment. Cu alte cuvinte, urmărim, de exemplu, să aducem în ființa noastră iubirea prin meditație cu atributul dumnezeiesc al iubirii. Cu alte cuvinte, să punem inima noastră, iubirea din inima noastră, atât cât este, în conexiune, în rezonanță, în comuniune cu sursa infinită a iubirii lui Dumnezeu. Și astfel să atragem în ființa noastră, prin acest procedeu de meditație cu acel atribut al iubirii dumnezeiești, să atragem din inima infinită a lui Dumnezeu, să atragem iubirea în ființa noastră și ea să înceapă să crească. Sau să facem meditație, de exemplu, cu atributul dumnezeiesc al sănătății dumnezeiești. Cu alte cuvinte, să aducem sănătatea perfectă în ființa noastră, meditând, rezonând, de fapt, cu sursa sănătății, care este Dumnezeu. Sau să aducem, de exemplu, atributul iertării. Când vedem că nu reușim să iertăm, cineva ne-a făcut o anumită situație și noi am reacționat într-un mod conflictual, ca să spunem interior, la acea situație, acel conflict care a generat un program biologic care a dus la apariția unei boli în organismul nostru. Și atunci, ca să rezolvăm cu adevărat problema, să mergem la rădăcina ei, e nevoie, așa cum vă spuneam, de să iertăm poate acea ființă sau acea situație care a fost în acel moment. Și dacă vedem că nu reușim, ne este destul de greu să iertăm acea persoană sau acea situație sau chiar pe noi înșine, atunci noi facem aceste meditații prin care aducem în ființa noastră acest principiu al iertării, această energie a iertării, aducând-o prin fenomenul de rezonanță, de fapt, din sursa infinită, care este inima lui Dumnezeu, să aducem această energie specifică a iertării care ne va încărca ființa cu acest principiu al iertării și atunci când facem terapia iertării, de exemplu, să simțim că avem acel suport al inimii și să iertăm cu adevărat. Pentru că
De multe ori, făcând terapii emoționale și vorbind cu oamenii, am observat că în diverse situații, mai ales dacă situațiile respective erau chiar foarte tensionante, ca să spunem așa, ne e foarte greu să le iertăm acele ființe sau să ne iertăm chiar pe noi înșine. Și atunci aducem în ființa noastră, prin aceste meditații speciale pe care le facem, aducem exact acest principiu, această energie a iertării care să ne susțină să realizăm cu adevărat iertarea în acel moment. Și, evident, cu multe altele, aceste meditații asta fac. Aduc în ființa noastră, în funcție de necesitatea ființei noastre, în funcție de deschiderea noastră, în funcție de focalizarea noastră, aduc de fapt aceste energii care ne sunt atât de folositoare, sunt atât de vindecătoare pentru corpul nostru fizic, sunt vindecătoare pentru structura noastră emoțională, pentru sufletul nostru, sunt atât de vindecătoare pentru structura noastră mentală și astfel, în urma acestor proceduri de yoga terapeutică, cromoterapie, terapia prin vocale, meditațiile pe care le facem, de fapt noi să realizăm un procedeu de vindecare, ca să spunem așa, complexă, holistică, atât la nivel fizic, cât și la nivel emoțional, mental și chiar spiritual, ca să spunem așa.